Hei, navigăm printre zilele astea și m-am gândit să spun și eu o poveste horror. Am găsit una destul de creepy. Ea se numește Statia Îngerului. Dați-mi dacă... Yes. Și dacă n-ați auzit frazele spuse de mine, am zis următoarele cuvinte. Hei, navigam pe internet înainte cu 2 ore și... m-am hotărât să spun niște poveste groază. Am găsit una frumoasă, se numește Statia Îngerului și este destul de creepy. Să începem. Într-o zi, niște părinți agoniți de durere și de suspansul oferit de copiilor, s-au gândit că le trebuie o zi liberă. Eu ales seara de 23 octombrie. Acum mă scuzați dacă auziți televizorul, dar n-am ce să-i fac. Și eu ales seara de 13 octombrie, data pe care erau născuți copiii. Am să rezolv televizorul. Așa am rezolvat pe televizor. Deci m-am așezat în pat. Perfect. Să continuăm de unde am rămas. Femeia a rezervat o noapte pe 13 octombrie, data la care erau născuți copiii. Erau angajat cea mai bună bonă din sat. Și când a venit bona, copiii dormeau. Părinții au plecat și au explicat cum stă treaba, că ei vin pe la ora 12 acasă, dacă este ceva, să sune la numărul afișat pe ecran. Numărul era 666. Și aici ne legăm de altă poveste. Povestea fantomei 666. De unde este 666? Știu asta și nu am să vă spun. Dar să continuăm. Pot să vă spun doar un lucru. Bona nu l-a ascultat. Nu am sunat în caz de probleme. Da, au avut probleme mari și grave. Ce probleme? Statia Îngerului de pe holul lor s-a mișcat un pic. Și acum avea o sabie în mână, sabie sângeroasă, care i-a omorât pe ambii copii. Posibil după ce ascultați povestea asta să vă speriați sau să vi se întâmple chestiile astea chiar a doua zi. Apoi, în școala din Florida, s-a dus să anunțe bona că copiii au murit și nu o să mai vină la școală. Dar, pe drum au avut o surpriză. I-a văzut pe copii umblând pe stradă singur noaptea și spunând că 666 e în mama. Nu știu ce au vrut să spună cu 666 e în mama. Posibil au să zică că numărul de telefon pe care trebuia să-l spună, să-l sune de pe telefonul ei, era 666. Și da, sunt multe blesteme legate de 666. Dar acesta este un canal despre veselie. Așa că dacă n-ați văzut, cred că n-ați văzut advertismentul meu. Pentru că nu știu dacă l-am băgat. Dar am să vă avertizez acum. Dacă v-ați speriat pe bune, relaxați-vă și stați calmi. Astea sunt doar mituri. Dar posibil, foarte posibil, 24 de oameni au pățit, după ce au ascultat această poveste, au pățit chestia asta. Și au rămas paralizați pe stradă. Chiar de unii au fost găsiți și cei din orașul meu, doar 4 din 20, 20 în București, cred, nu știu. Dar 4 oameni au găsit paralizați într-o seară de Moș Crăciun, că nu mă întrebați.
Și de aici pornesc multe mituri și legende legate de fantoma îngerului. Legate de fantoma îngerului sau numărul de telefon 666. Și ca să vă calmați un pic, vă las un link către ceva site în descriere. Și dacă vă apreciați site-ul, lăsați un like. Sau doar dacă v-a plăcut povestea. Și mitul spune acest lucru. Că într-o bună zi, fantoma îngerului se va răzbuna pe tine și pe bună. Bună fiind mama ta, tu fiind mama. Nu știu de ce. Dar pot să mai spun un lucru. Pentru că nu ai sunat la 666 când a trebuit. Bye!